Bună seara și bine v-am găsit. Vă mulțumim că ați venit să fiți alături de noi și de cei care au cântat pentru dumneavoastră în seara aceasta. Vă mulțumim că v-ați lăsat la o parte grijile pe care le aveți de zi cu zi, ca să intrați într-o atmosferă puțin mai deosebită, atmosfera sărbătorilor de iarnă, pe care în această țară poate nu avem ocazia atât de des ca să participăm la astfel de evenimente. Poate că în România, mulți dintre noi am participat la diferite concerte în care am ascultat foarte frumoase colinde din partea mai multor coruri cu experiență. În seara aceasta, corul Izvorul, care a luat ființă doar cu un an în urmă, prin strădaniile părintelui nostru duhovnic, Cosmin Antonescu, care, din motive binecuvântate, nu mai este la biserica noastră, vom încerca să ducem o tradiție mai departe, o tradiție veche, o tradiție a colindului. Colindul s-a născut odată cu poporul nostru românesc. Dacă îi vrem să-i găsim originea colindului, putem spune, este înaintea formării poporului nostru. Avem numeroase colinde în care este amintit întâiul chemat la apostolie Sfântul Apostol Andrei, care a fost încreștinătorul dacilor și a încreștinat. Sfântul Apostol Andrei a propovăduit în Dobrogea de astăzi, în secolul I, înaintea cuceririi dacilor de către romani, deci înaintea formării poporului nostru. Colindul este întotdeauna cântat și prin faptul că este cântat se adresează atât sufletului cât și minții. Colindul în același timp este și o rugăciune, iar cei care cântă se roagă de 2 ori, pentru că se roagă și pentru ei și pentru cei care îi ascultă. Vom interpreta 6 colinde pentru dumneavoastră și sperăm să plecați mai încărcați sufletește în seara aceasta și mai bucuroși. Pentru o scurtă prezentare îl las pe domnul Cristian Robică în continuare. De sărbători îl căutăm mai mult decât în oricare alte dăți pe Dumnezeu. Pentru că atunci cotidianul pălește și reînvie ceva din umbra Lui, sau mai degrabă din lumina Lui ascunsă, reînvie sacrul. Atunci, fiecare vorbim în felul nostru cu Dumnezeu și fiecare vorbim cu sinele nostru cel mai adânc. Pentru că Dumnezeu este și o expresie a conștiinței noastre. Vă propun în debutul acestui concert a corului Izvor un interviu cu Dumnezeu. Text atribuit lui Octavian Pale. Ai vrea să-mi iei un interviu, deci? Zise Dumnezeu. Dacă ai timp, am răspuns. Timpul meu este eternitate. Ce întrebări ai vrea să-mi pui? Ce vă surprinde cel mai mult la oameni? Dumnezeu mi-a răspuns. Faptul că se plictisesc de copilărie, se grăbesc să crească, iar apoi tânjesc iar să fie copii. Faptul că își pierd sănătatea pentru a face bani, iar apoi își pierd banii pentru a-și recăpăta sănătatea. Faptul că se gândesc cu teamă la viitor și uită prezentul. Iar astfel nu trăiesc nici în prezent, nici în viitor. Că trăiesc ca și cum nu ar muri niciodată și mor ca și cum nu ar fi trăit. Dumnezeu mi-a luat mâna și am stat tăcuți un timp. Apoi am întrebat, ca părinte, care ar fi câteva lecții de viață pe care ai dori să le învețe copiii tăi?
să învețe că durează doar câteva secunde pentru a deschide răni adânci în inima celor pe care îi iubesc și că durează mulți ani pentru ca acestea să se vindece. Să învețe că un om bogat nu este acela care are cel mai mult, ci acela care se mulțumește cu cel mai puțin. Să învețe că există oameni care iubesc, dar care pur și simplu nu știu să-și exprime sentimentele. Să învețe că doi oameni se pot uita la același lucru și pot să-l vadă în mod diferit. Să învețe că nu este suficient să ierte pe ceilalți și că de asemenea trebuie să se ierte pe el însuși. Mulțumesc pentru timpul acordat, am zis, umil. Ar mai fi ceva ce ai dori ca oamenii să știe? Dumnezeu m-a privit zâmbind și a spus: doar faptul că sunt aici întotdeauna. Iisus te va în Cana
Magia